Bun găsit, doamnelor și domnilor, și o săptămână excelentă vă spun încă de pe acum. De la această oră, în această emisiune, îl avem pe domnul Ion Ișvan, este fost inspector general aici în Gorj, este consilier județean și, bineînțeles, că profesor dincolo de toate. Bine ați venit! Să rămână, bine v-am găsit, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Voi începe cu subiectul zilei, acela dacă vom avea sau nu căldură în școli, având în vedere că ministrul astăzi a dat asigurări că da, că nu se va muta școala online, indiferent de ce s-ar întâmpla și că guvernul cumva va găsi soluții pentru a nu pune iarăși în fața calculatoarelor pe copii. Da, eu sunt convins, așa cum îi cunosc pe primarii din județul Gorj, sunt convins că nu vor fi probleme cu încălzirea unităților de învățământ. Totuși este un oraș, este Motru, care mereu a avut probleme cu căldura. E adevărat că nu am stat de vorbă cu domnul primar să-l întreb dacă își permite sau nu, dar vă întreb pe dumneavoastră ce ar însemna lucrul acesta, având în vedere că în România se vorbea de aproape 600 de școli care încă nu sunt pregătite să preia primăriile această responsabilitate. Păi nu, că deja au preluat primăriile, să știți, clădirile fac parte din domeniul public al comunității locale și... Știu, dar nu pot să suportă banii, spuneau nu dumneavoastră. Nu se pune problema. Eu când am fost inspector școlar general, să știți... La nivel de România am spus. Nu știu, și la nivel de România, sunt aceleași reguli valabile ca și în Gorj. Eu când am fost inspector școlar general, dar vedeți dumneavoastră, experiența și timpul te învață foarte, foarte multe. Erau unități de învățământ care nu cheltuiau sumele din costul standard. Adică erau școli din Gorj unde costul standard pe cheltuieli materiale era mai mult decât suficient. Păi și de ce? Veneau bani în funcție de copii și școala nu cheltuia banii respectivi. Și atunci, în luna decembrie, țin minte că erau foarte supărați pe mine contabilii de la unitățile de învățământ, că îi țineam la servicii între Crăciun și Anul Nou. Și încercam să nu dăm bugetului consolidat al statului, să nu meargă sumele înapoi. Pentru că, să știți ce vă spun, e o un lucru foarte, foarte serios. Observasem că atunci când ai un leu buget și tu cheltui din leul respectiv 70 sau 80 de bani, anul următor nu mai primești un leu, primești 80 de bani. Dacă tu ai un leu buget și cheltui 95-96 de bani, aproape, te apropii de leul respectiv, anul următor primești ca buget leu plus o mare parte din ce nu consumă celelalte județe. Sunteți profesor de matematică, așa și, că înclin să vă cred, dar nu înțeleg știți, de ce. Să știți că, pentru că eu, până la urmă, dacă tu nu folosești banii pe care ți dă guvernul într-un an, înseamnă că nu ai nevoie de ei și de ce să mai dai aceiași bani și anul următor. Și atunci, cu contabilul șef de la inspectorat, cu contabilii din unitățile de învățământ, cu primarii, pentru că prin hotărâri de Consiliul Local se rectificau bugetele și banii care nu erau cheltuiți în anumite unități de învățământ mergeau la cele care aveau nevoie de bani. Acum nu se mai întâmplă la nu știu ce se întâmplă acum și pot să vă spun că foarte mulți aveau bani și mă întrebau în decembrie ce să facă cu ei. Și le-am spus mereu, plătiți curentul, plătiți gazul pentru anul următor. Ce să dai banii înapoi la buget? Când puteai și își plătea oamenii undeva în luna decembrie consumurile estimate pe gaz și pe curent pentru anul următor. Ajungeau cu el până în iunie, iulie să-și plătească din... Știți că omul harnic își face iarna car și vara zanie. Știți cum? Așa. Și reușisem să reglăm lucrurile astea încât nu era niciun fel de problemă ca unitățile de învățământ să-și plătească utilitățile în vremea cât am fost eu inspector școlar general. Bine, nu erau nici prețurile care sunt acum la energie electrică, la gaz, dar eu sunt convins că împreună cu primarii, doamna inspector general, domnul președinte al Consiliului Județean, vor găsi soluții să rezolve problemele astfel încât copiii din unitățile de învățământ din Gorj să nu aibă probleme cu agentul termic, căldura din școli. La modul, într-adevăr, e o situație specială, dar din ce știu eu, începuseră să debranșeze unitățile de învățământ de la sistemul centralizat, pentru că știți că Motru are acea oata care furnizează agent termic pentru tot orașul Motru. Da. Și, într-adevăr, erau costuri foarte mari. Agentul termic livrat de oata avea niște prețuri fantastic de mari. La unitățile de învățământ, pentru... de la vârst de plătită, nu știu tip, ce, dar era într-adevăr. Dar știu să știți că nu mulți s-au debranșat. Știu că în ultimul timp se făceau demersuri, cât și eu cât am fost inspector general, începuse demersurile să instaleze centrale proprii în unitățile de învățământ. Nu știu în ce stadiu sunt acum, soluție, dar da. Domnul primar Morega e un om deosebit, vine din administrație, cunoaște
regulile foarte bine, a fost viceprimar și sunt convins că va fi foarte atent la ce se întâmplă în unitățile de învățământ și copiii vor avea căldură. Da, toate informațiile de astăzi vis-a-vis de această știre au fost legate de costuri. Nu s-a vorbit nimic în schimb de așa zisele pene de curent, pe care ați văzut că Germania cumva le-a simulat și a cerut tuturor să fie pregătiți și în cazuri de nevoie. Vorbim la modul ipotetic, pentru că nimeni nu-și dorește și să sperăm că nu trăim astfel de vremuri. Dar vă întreb și aici, pentru că în Gorj nu s-a reușit niciodată un singur schimb de copii. Copiii mai mari vin la școală de la ora 12 până seara la 6-7, chiar 8-20 orele, 20 unii, și se știe, spun psihologii, că performanța școlară nu este tocmai cea potrivită la aceste ore pentru acești copii. Foarte multe școli din Gorj, cel puțin 5-8-ul? În program de după amiază, să știți. Nu sunt foarte multe unități de învățământ în acest program. Sunt doar unitățile de învățământ din municipiile județului. Dar cam toate. Păi nu. Da, dar celelalte școli din mediul rural? Mediul rural nu, sunt puțin copii, chiar atunci se comasează. Dar rezultatele, ascultați-mă, rezultatele cele mai bune sunt în aceste școli în care e programul după amiază. E un paradox. Deci nu cred eu că e atât de un capăt de țară, sunt câteva clădiri în care se face învățământ după amiază în Târgu Jiu. Da, și mă rog, în Mutru, dar să știți că datorită faptului că vin din ce în ce mai puțin copii din spate, în câțiva ani de zile, biologic, din lipsă de copii, vor rămâne toate în cel mult. Să sperăm că nu scade natalitatea într-atât încât să nu mai avem copii la școală. Ascultați-mă, a scăzut foarte, foarte mult. Să știți că ideea din Legea Educației Naționale cu învățământul ante-preșcolar, că a dus copiii la grădiniță sau în grupe de creșe de la 0 la 3 ani, integrație în sistemul de învățământ național, e o realitate. E recensământul spune altceva. Nu știu dacă au recensat copiii. Eu vă spun din experiența pe care am avut-o ca inspector școlar general că vin foarte puțin copii din spate. Ați văzut că se discută mereu în ultima vreme de milionul de copii născuți în străinătate. Deci România a reușit să nască 30.000 de copii, un milion de copii în cei 30 de ani în străinătate. Asta despre ce ai născut, că sunt foarte mulți care au plecat pe aici, din România, în clasele. Deci eu vă spun că copiii vin din ce în ce mai puțin în învățământul, pentru că nu mai sunt copii. Acele măsuri pe care le tot propunem de ani de zile, cu duplarea alocației, cu grădinițele, cu program prelungit, de atâtea ori la dumneavoastră, cu dumneavoastră în emisiune, am scris că am spus de vreo 10 ori până acum, de dublarea alocațiilor și de grădinițele cu program prelungit. Îmi pare rău că nici în legea asta nouă, în sistemul ăsta, în legile astea pe care domnul ministru vrea să le introducă în Parlament, legile noi ale educației care sunt în vigoare, nu se vorbește nimic de învățământul preșcolar, grădinițele cu program prelungit și after school-ul, măcar în învățământul primar. Să știți că au fost și școli în care, da, au ales directorii să facă un fel de after school într-o sală dezafectată și a avut mare succes. Numai că pentru puțină vreme, că a venit pandemia și atunci... Nu, e vorba de clasa pregătitoare, pentru că știți că în sălile în care sunt copii de la clasa pregătitoare, în timpul de după amiază nu vine nimeni. Deci sălile sunt doar pentru copiii din clasa pregătitoare, din clasa 0. Și atunci acolo se puteau face și activități de after school, pentru că a fost trecerea de la grădinițe, unde aveau program prelungit și părinții erau la 4, 5, 6 după amiază, la clasa pregătitoare, deci în învățământul primar, unde cursurile terminau la ora 12 și părinții nu puteau să ia copiii de la școală. Și atunci, dacă dumneavoastră spuneți că e performanță și acolo la clasele acestea care merg de la 12 la orele 20, eu vă spun că sunt să vă credem pe cuvânt și până la urmă... Ascultați-mă, Colegiul Național Vladimirescu are clase după amiază de gimnaziu. Da, păi și eu am făcut. Școala Constantin Săvoiu, cred că cea mai bună școală din Târgu Jiu, Colegiul Național Spirul Haret, toate că unitățile puternice și reprezentative ale județului Gorj au clase de învățământ după amiază. Bine, unora dar ei își permit, mai mult, nu? Nu neapărat că dorm mai mult, dar își permit pentru că pot să facă și oarece selecție din aducă copii buni și foarte buni. Este foarte bine. Ce alte minusuri ar putea să apară pe parcursul celor 3-4 luni cu frig, să spun așa, care nu sunt doar 3-4, știți că vine până în aprilie, se fac 6. Eu cred că nu vor fi probleme în învățământ. Nu cred că vor
Adică mă gândesc că județul nostru și țara noastră e capabilă și primăria, până la urmă, să încălzească spațiile de învățământ. Pentru că nu le încălzești toată ziua, le încălzești dimineața și le ai pentru toată ziua. Deci eu cred că nu va fi o problemă în... Credeți că și la noi, ca și în Germania, se va pune un barem la temperatură? Adică, cum li s-a spus acolo, 19, 20, 21 de grade maxim. Noi stăm la 22, 23, ne place 24 ca să stăm în tricot. Păi, ascultați-mă, stăm o lună, dar luna următoare, când vezi că ți-a venit factura la gaz... Și nu poți să o plătești, nu trebuie să vină nimeni să spună. Eu am mai spus lucrurile astea și nu cred că poate cineva să vină să-mi spună să stau la 20 de grade sau la 30 de grade. Pentru că oamenii încet încet vor sta după posibilitățile financiare pe care le vor avea. Dacă vor avea bani, vor rămâne la 22-23 de grade, eventual câte 24. Dacă nu vor avea bani sau nu vor vrea să arunce banii pe căldură, pot să doarmă și la 20 de grade, că nu cred că e o problemă dacă dormi undeva la 19-20 de grade. A fost adevăr, ziua când ai activități în casă și sunt probleme, sunt copii cu teme, cu alte lucruri, poți să fie puțin mai mult. Dar nu vă spun eu că... Poți să găsești variante. Chiar găsesc variante, mai gătesc, mai păi fac vede, puțin... Se mai încălzește, bucătărie, nu? Se încălzește deci toată vedeți casa, că sunt da. Soluții până la urmă să... Adică fiecare dintre noi, eu sunt convins că e conștient, știe ce poziție financiare are și se va comporta ca atare. Că dacă ne spune de 19 grade și noi nu putem să ținem nici 19 grade, nu dați văzut, se recomandă duși în doi, alte povești, poate ne trezim și cu vecinii, că numai luna asta stăm la un vecin, da, se mută două familii într-un apartament, nu? Mă înțelege și atunci da, sunt tot felul de oamenilor, da. Dar cred că până la urmă fiecare își face calculul și se va întinde atât cât îi plapuma, știți cum se zice la noi vorba aia românească. A fost prima dată după mai mulți ani când anul școlar a început exact așa cum știm noi. Au fost lăsați și părinții în curte, în multe școli în clase, în altele poate că nu am mai avut și informații de maniera asta. Dar spuneți-mi dacă considerați că anul acesta va fi un an de bun augur, având în vedere că s-a schimbat foarte mult de la aceste module care au apărut, vacanțele mai sunt în plus și s-a mai schimbat ceva, modul de notare, tezele dispar. Cum îl vedeți? Având în vedere că e foarte disputat de părinți, de copii, de ministru, de dumneavoastră, profesorii. E un lucru bun că s-au întors părinții la școală. Până e foarte bine. Școala e pentru și pentru părinți. S-au întors părinții la școală acum, în prima zi de școală. Prima zi și după aceea. Și după aceea, să știți, eu n-am înțeles, nu înțeleg niciodată de ce părinții nu mai vin la școală. Nu țin o legătură permanentă cu școala până la urmă. Încă o dată vă spun că au fost școli unde părinții n-au intrat, așa cum a spus ministru. Atunci nu-i bine acolo. Adică e vorba de școala nu va avea nu va avea rezultate. Părintele trebuie să vină și să ia parte împreună cu managementul unității de învățământ la procesul educativ din școală. Părintele trebuie să vină să se informeze, să fie informat, să fie găsite soluții de a-l aduce la școală pe părinte. Se mai făceau ședințe cu părinții. Păi, acum, se fac și acum. Și acum se fac, se vor dar face... mai puține. De ce mai puține? Acum sunt grupurile pe WhatsApp. Acum nu mai trebuie să vii la școală, că primești toate informările de la diriginte, de la învățător, pe grupul clasei, nu? Este adevărat așa. Și destul de, până la urmă, se pot discuta oraș, multe ce, lucruri acolo. În ce condiții se întâmplă la țară? Că nu știu dacă toată lumea are internet, dacă toți părinții... Credeți că așa țara e în altă țară? Da, știți să că știți că sunt școli unde sunt condiții mai bune. Că sunt sate unde sunt nu și sate, dar sunt și școli unde sunt condiții mai bune, ca în unele locuri, zone din oraș. Da, dar îmi place să vorbesc și de cele care au probleme, pentru că acolo măcar să... Acolo soluții, scopii mai știți? Puțin și părinții vin la școală, învățătorii din sat, discută cu părinții, profesorii din sat și se rezolvă problemele. Da. Să știți. Chiar am văzut astăzi și pe rețelele de socializare copii pur și simplu filmați, pozați și puși pe rețea cum că nu intră la ore. Despre acest aspect vorbim și sunteți profesor de matematică. Și unde se duc copiii? Stătea pe bancă în fața școlii, de exemplu. Nu au cum să stea. Păi și directorul școlii ce face? Nu știu, în fine. Cum nu invită copiii în clasă, nu se poate. Ascultați-mă, ba da, o să vă arăt după această emisiune. Ideea este alta. De ce aleg copiii? Pentru că a mai fost și primar care a spus îi luăm de pe malul Gilortului sau... De ce aleg copiii să facă acest lucru? Hai să nu spunem că școala e atractivă, dar este obligatorie și are materii în care nu poți să spui în decursul anilor că nu ți-a plăcut chiar nimic. Și schimbările acum pe care le-a făcut conducerea Ministerului, eu cred că sunt făcute ca școala să devină mai atractivă. Copiii să nu mai fie speriați de note, să nu mai fie constrânși de teze, de lucrări. Acum vin la școală frumos, nu mai dau acele teze,
vor fi evaluați ritmic, periodic. Ce înseamnă lucrul ăsta? Dumneavoastră sunteți de mulți ani, ați notat medii așa. Acum, ce înseamnă acest lucru? Adică se punctează note mai mari, să înțeleg, sau care a fost modalitatea de gândire a celor care au scos? Tocmai să facă școala mult mai atractivă, nu? Să vină copilul de drag la școală, de comun acord cu profesorii stabilesc lucrările pe care le-au de dat, modul în care își recuperează materia pe care n-au înțeles-o și așa mai departe. Eu zic că e mult mai larg acum cadrul de a discuta, de a rezolva problemele copiilor. Dacă și de-aia zic că e foarte bine să vină părinții la școală să discute, pentru că vezi dumneavoastră, numai școala nu poate să facă mare lucru. Da, eu sunt convinsă, dar sunt eu și instituții și de învățământ ca o castă, așa știți și dumneavoastră, că sunt atâția influenceri care pe rețelele de socializare au trâmbițat că părintele trebuie să mai intre și în școală. Și știți de ce? Că nu e învățământul chiar gratuit, cum se spune. Noi, părinții, am cotizat mereu, poate mai puțin în ultimii ani. Cu atât mai mult trebuie să mergeți la școală și să vedeți ce face școala cu copilul. Grădinițele, deci noi, părinții, am luat și perdele și covoare și nu știu ce să vă mai spun. Și băncuțele, că ziceau că nu sunt foarte moderne. Hai să nu puteam să le vopsim, le-am schimbat. Adică am avut și eu, ca și mulți alții dintre cei care se uită acum la noi, au trăit aspectul ăsta. Da. Cu atât mai mult trebuie să mergeți să vedeți ce oferă, ce face școala pentru dumneavoastră. Este adevărat și bine ar fi să facă toți părinții acest lucru. Să vină părinții la școală, până la urmă. Dumneavoastră reușiți, aveți clase de dirigenție, aveți o relație strânsă cu părinții? Nu, eu am o clasă de seară la care sunt diriginte și am discuții deja mari pe picioarele lor. Major toți în clasa aia acolo, deci nu sunt probleme cu... Dar, în general, colegii mei văd că au părinți, vin părinți la școală, între schimburi la cei mici, sunt foarte mulți părinți în fața școlii care vin și așteaptă copiii, care discută cu doamnele învățătoare. Deci e o relație, până la urmă, normală între școală și familie. Părinții văd din ce în ce mai interesați, în special la clasele mici, de educația copiilor. A început anul școlar și văd că începe și anul preuniversitar cu mici, nici nu știu cum să le spun, șicane între profesori și profesori universitari și ministru, având în vedere toată logistica care s-a creat pentru anul acesta 2022-2023. Ce ați scoate din legea asta învățământului și ce ați introduce? Adică, haideți să vorbim și de ce vă apasă pe dumneavoastră profesorii, că noi foarte mult, e adevărat, când vine un reprezentant al inspectoratului școlar sau al unei școli, vorbim mult despre copii, că consider eu că e generația de mâine și că e foarte importantă. Dar poate mai puțin abordăm subiectul despre profesori, că aveți și dumneavoastră nemulțumirile dumneavoastră, constrângerile dumneavoastră de împrejurări vis-a-vis de tot ceea ce vine de la minister? Păi na, sunt cei colegi noștri la sindicate care se ocupă să îmbunătățească viața. Problema e destul de arzătoare în învățământul preuniversitar românesc, e problema salariilor. Salariile sunt foarte, foarte mici în comparație cu activitatea pe care o prestează dascălul la catedră. Pentru că e o activitate care nu poate fi până la urmă se poate zice dumneavoastră cuantificată în ore de, numai în ore de predare. E o activitate complexă, cu copilul trebuie să discuți de regulă 4 ani, poate chiar 8 ani, să ai grijă de el. Și atunci ar fi bine ca guvernul, ministrul educației și promite creșteri salariale semnificative în învățământ, odată cu intrarea în vigoare a noilor legi ale educației, dar lumea nu are încredere că se și va întâmpla e ceea clar, ce, mai ceea ce se promite. Nu știu, că am văzut mereu în ultima vreme că o să facem, o să se facă, dar din păcate rămânem, o să facă. Păi mine știți foarte mult, am spus-o mereu și o spune și astăzi seara la dumneavoastră, mă doare foarte mult că nu se hotărăsc odată pentru totdeauna ca învățământul preșcolar să devină cu program prelungit și ministerul să suporte și masa copiilor. Pentru că acum este grupa mare în învățământul obligatoriu, grupa mare funcționează în învățământ cu program prelungit și practic mai sunt părinți care plătesc masa copiilor, chiar dacă statul, Constituția României spune că învățământul obligatoriu este gratuit,
grupa mare intrând în învățământ obligatoriu, atunci cu ministerul ar trebui să vină și să plătească în locul părinților, nu părinții să suporte acele sume de bani. Deci, eu am spus-o mereu că ar fi și o măsură de a opri depopularea satului românesc. Pentru că, vedeți dumneavoastră, pe părinții nu-i deranjează că vin copiii după amiază la școală, că lucrează în două schimburi sau poate chiar în trei schimburi, când la 10 km de Târgu Jiu, la ora 1, se închide școala. Da. Și atunci ar putea să fie variante să meargă copilul la școală, să lucreze într-un singur schimb, dar părintele ține să-l aducă în Târgu Jiu, pentru că la învățământul preșcolar nu a avut cu cine să-l lase și a trebuit să vină cu el la o grădiniță rurală prelungită în Târgu Jiu. Este adevărat tot ceea ce spuneți. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim și vom vorbi despre acest lucru, pentru că deja sunt câteva primării în Gorj, aproximativ 4, care au reușit pentru școlile și copiilor să dea și o masă caldă. Ce așadar, mai multe, să știți. Publicitate. Aqua Carpatica nu este singura apă extraordinară din România. Avem 60% din izvoarele Europei. Izvoare cu apă folosită terapeutic de acum 1600 de ani. Exportam apă la Constantinopol acum 800 de ani. Ape extrase de la sute de metri adâncime. Ape ce izvorăsc din păduri virgine sau ape premiate internațional. Avem și cea mai pură apă minerală din lume, iar apele din România continuă să se întreacă între ele. Încearcă noul izvor Aqua Carpatica, la fel de pur și cu gust unic datorat concentrației speciale de săruri. Aqua Carpatica din România, patria apelor minerale. Când o să împlinești 18 ani, unde o să faci școala de șoferi? La școala de șoferi auto TNC. De ce? Pentru că sunt profesioniști. Personal profesionist, autovehicule performante, plus multe alte facilități. Școala de șoferi Auto TNC. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, program flexibil pentru orele de conducere, pregătirea și consilierea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final și mai ales un impresionant parc auto. Pornește la drum cu cei mai buni! Like a shooting star, I go. Obține acum categoria de permis auto A, B, C, BE, CE sau chiar D. Ne găsiți în Târgu Jiu vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Telefon 0765 050 111. Vrei permis? Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC, cu o experiență de peste 7 ani. Vino și califică-te în unul din cele 10 sedii ACCRC internațional din țară. Portofoliul nostru de cursuri este pregătit pentru tine. Avem o gamă largă de peste 150 de cursuri pregătite să te inițieze în noua ta carieră de succes. Fie că dorești să pornești o firmă sau vrei să înveți tainele bucătăriei sau contabilității, noi îți stăm la dispoziție. La final vei primi diploma recunoscută de Ministerul Muncii și Justiției Sociale și Ministerul Educației Naționale. Relații la sediul din Târgu Jiu, județul Gorj, strada Traian, bloc 9, birou 4, parter, la numerele de telefon 0353 418580, 0761 909534 sau pe www.accrcinternational.com. Chipul tău este unic. Cu ochelarii de vedere potriviți de la Oviral Optic îți exprimi stilul. Oviral Optic vă oferă consultații gratuite făcute de specialiști, iar ofertele magazinului sunt de nerefuzat. Ne găsiți în Târgu Jiu, strada Victoriei, numărul 35, zona Parâng, lângă stația de taxi și la telefon 0722 570 579. Oviral Optic are grijă de ochii tăi. Ansamblul rezidențial Coloane Park, situat pe strada Tudor Vladimirescu, numărul 129, lângă parcul Coloanei Fără Sfârșit, vă oferă locuințe moderne cu spații de recreere generoase, lumină naturală din abundență și o priveliște unică, spații comerciale și birouri pentru închiriere sau vânzare. De asemenea, în cadrul complexului regăsiți restaurante și cafenele, spații de joacă pentru copii, promenadă, parcuri individuale, servicii pază și monitorizare 24
din 24 și multe altele. Află mai multe pe www.coloana-park.ro și la numerele de telefon 0741 252627 sau 0756 165513. Vrem ca visul tău să devină realitate. Bună ziua, băieți! Bună ziua, domnule! La revedere! Colectează în sacul galben hârtie, plastic, doze de aluminiu. Prin reciclare, deșeurile prind viață. Participă și tu! Mediul înconjurător depinde și de tine. Când o să împlinești 18 ani, unde o să faci școala de șoferi? La școala de șoferi auto TNC. De ce? Pentru că sunt profesioniști. Personal profesionist, autovehicule performante, plus multe alte facilități. Școala de șoferi auto TNC. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, program flexibil pentru orele de conducere, pregătirea și consilierea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final și mai ales un impresionant parc auto. Pornește la drum cu cei mai buni! Obține acum categoria de permis auto A, B, C, BE, CE sau chiar D. Ne găsiți în Târgu Jiu vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Telefon 0765 050111. Vrei permis? Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC, cu o experiență de peste 7 ani. Să tunzi iarba cu o motocoasă Stihl este atât de simplu încât nu-ți dai seama când ai terminat de cosit în propria grădină. Noroc cu peluza vecinilor, sar gardul și continui treaba. La distribuitorii autorizați Stihl poți găsi prețuri speciale recomandate la gama de motocoase. Începe sezonul de cosit cu motocoasele Stihl, acum și cu acumulator. Pentru oferta completă, planuri pentru vânzări în rate și condițiile de transport la domiciliu, vino acum în magazinele Eurosport, în Târgu Jiu, strada Victoriei, bloc A, parter, complex Eurosport, calea București numărul 9, dar și în magazinele Eurosport din Târgu Cărbunești, Motru și Novaci, Drobeta, Turnu Severin, Strehaia și Baia de Aramă. Viena Medical. Viena Medical oferă servicii medicale la cele mai înalte standarde: neurologie, neurochirurgie, cardiologie, diabetologie, ORL, pneumologie, ortopedie, psihiatrie, medicină internă, chirurgie vasculară și generală, urologie, obstetrică și ginecologie, pediatrie, nefrologie și gastroenterologie. Acum și în Târgu Jiu, laboratoarele Regina Maria vin în ajutorul sănătății dumneavoastră cu un pachet de peste 1600 de analize, inclusiv litotriția extracorporală. Sunt doar câteva motive să alegi cu încredere echipa Viena Medical. Așteptăm în Târgu Jiu, strada Bicaz, numărul 48, bloc 48, parter sau pentru programări la telefon 0721 259 999 și 0353 56 56 56.
Restaurant Dacia din Craiova este brandul de care aveți nevoie pentru reușita oricărui tip de eveniment din viața dumneavoastră. Cu un cadru exclusivist, Restaurant Dacia vă pune la dispoziție două săli, una cu o capacitate ce pornește de la 40 până la 100 de locuri și respectiv de la 80 până la 230 de locuri. Restaurant Dacia vă asigură aranjamentul sălii și cel floral, iar prețul unui meniu pornește de la 200 de lei. Vă așteptăm în Craiova, strada Caracal, la Complex Dacia și la telefon 0766 640 934. Restaurant Dacia, garanția unui eveniment reușit. Iată, revenim așadar în direct cu domnul Ion Ișvan și vorbeam despre școală, pentru că este un element de noutate în acest an pentru toată lumea, fie că sunt profesori, că sunt elevi și noi părinții pe lângă ei. Vorbeam în prima parte a emisiunii de faptul că ar fi grozav dacă măcar la cei mici ar da o masă caldă, având în vedere că au părinții plecat sau pleacă la servici. Cei mari mai pot să-și încălzească o ciorbiță sau le lasă părinții ceva, dar cei mici chiar sunt neputincioși. Doar câteva primării au reușit acest aspect. Și vreau încă o dată să punctez că nu știu în ce stadiu este laptele și cornul în Gorj. Da, nici eu nu știu. Normal, e program guvernamental. Copiii care vin la școală trebuie să primească lapte și corn. Normal, da. Știu că... De 2 ani e anormal ce s-a întâmplat. Pentru mere, săptămâna asta în Consiliul Județean vom... modifica bugetul și vom aproba. Și dați și un măr la copii. Pentru bani cerute de OAT-uri, vreo 4 sau 5 OAT-uri am văzut în proiectul de hotărâre de Consiliul Județean, care vor primi bani pentru mere. Dar, normal, ar trebui să primească copiii lapte și corn în perioada asta. Când merg la școală copiii, trebuie să primească. Deci al meu nu vine cu nimic acasă și așa am înțeles că mulți alții. Da. Pandemia în Gorj a făcut ca acest program să fie suspendat și deci m-am mai interesat și așa a fost. Chiar dacă Dolciu, Mehedințu, Vâlcea au mers în continuare, acolo s-a putut, la noi nu. Da, deci trecem despre... mai încolo de acest aspect, să zic așa, și haideți să ne referim din nou la acest an și la ce aduce el nou pentru copii. Vacanța a fost iarăși un semn de întrebare. De ce vacanța începe mai devreme? De ce nu se ia în calcul că este o toamnă târzie și de multe ori, de când ne știm noi, de la 1 la 15 se mai luau bilete în extra sezona mare, ajutându-se astfel și Horeca. Pe ce considerente? Ce au avut dumnealor în minte când au propus ca școala să înceapă atât de devreme, dar nu numai anul acesta, că asta este întrebarea. De ce și în anii viitori? Păi stai să vedem ce va fi în anii viitori. Eu nu m-aș azarda, probabil că am constatat și cât am fost inspector școlar general. Credeți că e o râcă aici între ministeri? Nu, adică, neapărat o râcă, e vorba de cheltuieli, de consumuri, de... Vedeți dumneavoastră, acum se pare că nu mai umblăm nici la ora de iarnă, nu se mai modifică. Păi da, dar ar fi consumul mai mic în școală și... dacă începe pe 15. Horeca ar beneficia de bani că mai merg părinții cu copii sau mai sunt tabere. Începe pe 15 și se duce mult în iarnă, în lunile de iarnă, care, după cum bine ziceați, în prima parte, păi vorbeam mai emisiune. Păi tot așa sunt vacanțele, domnul Ișvan. Păi nu sunt chiar așa. Să știți că vacanța de iarnă e mai lungă, cu vreo 2 săptămâni, din ce am văzut eu. Adică cât? Păi 3 săptămâni e vacanța de iarnă, nu? După aia e vacanța din februarie și așa mai departe. Sunt cumva gândite, echilibrate. Mie asta îmi place, încât... că țin cu copii, mergi 4-5 adică... săptămâni la școală, mai e o vacanță, mai păstra sufletul. Până la urmă, nu? Și vii cu alt drag. Alt tonus, da. Cred că și dumneavoastră, nu? Vă bucurați de treaba asta sau nu? Vă dați seama că da, și profesor. Vacanțele sunt până la urmă pentru toată lumea, nu? Adică profesorii mai merg la școală și în vacanțe, nu sunt... Și întrebarea mea care, în primul rând când o pun, mă doare pe mine, dar minte pe ceilalți, de ce școala este privită în România ca un stres? Să știți că atunci când începe școala în toamnă, în septembrie, auzi toate mămicile, vai, s-a dus liniștea mea. Acum de frica tuturor infracțiunilor, părinții merg sau însoțesc copiii până la vârste foarte mari la școală. Eu îi înțeleg, pentru că sunt și o părinte de un copil mic, căruia nu îi dăm drumul din anume considerente și vedem ce se întâmplă. Răpiri, mă rog. Da, unde? Eu nu am văzut.
În Târgu Jiu? Am plecat, nu în Târgu Jiu. Vorbeam și eu, dar tata știu la aveți nivel... în Târgu Jiu, mă gândesc. Nu l-aveți în... Da. Acum spun așa... În New York. Nu l-am în România, da. Da. Dar... Te gândești așa, de la drumul până la școală, vezi tot felul de informații pierdut. Bine, probabil că e băiat și băiețel și are altă legătură cu mânica, nu? Acum, să o spun pe dreapta, am văzut că fetele sunt mai descurcărețe. Păi și atunci, nu? Dar, poate mămicile îți devină, să știți, nu copiii. În septembrie pun întrebarea asta. Se stresează singure, să știți, eu așa zic. Da, e posibil, dar de ce școala nu e privită ca în Uniunea Europeană când părinții nici nu știu că încep școlile copiilor? Copiii au teme sau... Probabil că e vorba de veniturile familiilor. Până la urmă e un cost destul de mare pe care părinții destul de mulți bani să-i scoată din buzunar odată cu începerea cursurilor în septembrie. Dacă ai 3-4 copii acasă, e deja luna septembrie și chiar octombrie e destul de compromise din punctul de vedere. Nu, dar mă referai și la lejeritatea școlii pentru copii, de la primirea temelor până la mersul cu ghiozdanul ăla de 17 kg în spate, ei nu au așa ceva. Își lasă cărticelele, nu știu ce, caietele... Nu lăsați la doamna învățătoare? Nu, acum, eu nu ia? Las nimic. Nu lăsați nimic? Păi deci sunt. Acum sunt și prin școală. Păi eu aș lăsa, dar nu... Dulăpioare sunt, unde mai țin copiii prin sălile de clasă, mai au cu învățătorii, da, nu ia chiar toate caietele acasă. Singurul lucru la ședința cu părinții mi s-a spus, de fapt eu am ridicat problema, dacă pot măcar desenul și toate acelea care le plimbă el, să le las acolo. Acum doamna a spus că da, este un loc în care măcar astea ei, se vedeți pot, că n-au, încet, se încet pot mai, da, mai spuneți mult... că mai și rămân nu, la școală. Nu, păi da, nu încerca să mă canalizați pe o altă direcție, dar să vă spun da, eu cum, da, ce mai avem în ghiozdan. Discutați tot așa cu doamna învățătoare, discutați cu domnul director, că trebuie să găsiți soluții. Până la urmă, nu se găsesc întotdeauna, dar haideți să vă mai spun ce nu au cei din Uniunea Europeană și au ai noștri. Ei au o carte și un caiet, ai noștri au o carte dată de stat, altă carte cumpărată de părinți, două caiete, unul de temă, unul de scris în clasă și asta la o singură materie. Un vocabular și ce mai fi la română și la matematică, trusa de geometrie sau mă rog. Pe lângă alea, mai are și engleză care are tot două caiete, mai are și istorie da, cu carte. Da, părinții îl duc păi la școală și le-a de la școală. În ghiozdanul ăla se fac câte, nu știu, 10, 15, 20 de nu, prechizite. Nu, decât 4 ore pe zi copiii, cel mult 5 ore la 1-4. Da, da, ghiozdanele sunt și cum azi, spunească părinții, îi duc la școală, ia de la școală. De piatră de moară. Ziceați că îi duc părinții la școală și ia de la școală. Atunci, practic, părintele care au ghiozdanul respectiv, nu copilul. Asta nu putem nici generaliza. Nu, da, majoritatea așa. Da, și atunci, mai însoțesc, dar... Și eu nu cred că sunt toate școlile ca... Da, dacă stați de vorbă și cu kinetoterapeutica, terapeuții, ca să vă spun așa... Da, cu doamna învățătoare, a stat de vorbă, i-ați explicat... Îmi luați cazul meu... Păi, dacă nu, mi-l mai luați, că eu cu învățătoarea mea nu mă înțeleg de nicio culoare. Păi, da, deci trebuie să vă înțelegeți. Este un caz aparte, eu vorbesc acum de... Că este interesul copilului, de să știți. Copii de... da, deci nu monopolizăm acum discuția, dar cei mici au mai multe cărți, deci la două manuale au mai, un ghiozdan mai greu decât cei de-a 5-a, 6-a care au mai multe manuale și poate și-au făcut un caiet de, un caiet studențe, să zic așa, pentru două materii, s-au găsit soluții. Nu e chiar așa, să știți. Da, nu, au mai găsit soluții. Nu e chiar așa, să știți. Nu, aici tot părinții trebuie să fie atenți. Că i-ați văzut, pe de-a 5... Pentru că e română, e matematica, mai merg cu mapa sub braț, mai au un... Bine, pe ultimii ani pe la liceu nu mai vin deloc. O centuță nu mai vin deloc. Păi uite, chiar vorbeam în prima parte a emisiunii de ce nu vin, că și asta e o problemă. Domnul Badea de la liceu, de la Colegiul Economic, chiar îmi spunea că în pandemie, după orele online, și-au dorit atât de mult să fie prezenți încât n-a mai culit nimeni. N-a mai existat o absență în acel colegiu. Deci după pandemie. Acum, iarăși, da, au fost informații sau știri de genul că în mediul rural, mai la comasarea unor școli, spunea unul din primar că are probleme cu niște copii că nu vin la școală. Dar și astea sunt cazuri izolate, nu le putem generaliza. Noi ce vrem? Să fie o școală în care copiii să vină și să plece liniștiți. Nu împovărați, nu disperați, nu să aibă probleme de sănătate și dumneavoastră cadrele didactice să vă regăsiți în peisaj. Adică să puteți 4 ore acolo să le predați încât ăștia să nu mai facă meditații în particular pe banii părinților foarte mulți. Păi că... Nu știu câți copii vor să facă meditații. Ziceți dumneavoastră că în România eu nu cred că părinții meditații vor să facă copiii meditații. Nu.
E mai da, ușor. Copiii, dacă îi întreb, nu aici. E mai ușor să pasezi responsabilitatea altuia, tu ca părinte, băi, eu mă pricep, îl trimit și plătesc și cu asta am rezolvat problema. Bine, când spui că nu te pricep, poate chiar nu te pricep, că cei care sunteți foarte buni la matematică, poate nu știți să faceți compuneri ca noi ăștia, da, ascultați-mă, până, mai înclinați pe filo. Până la urmă trebuie să te implici în viața copilului, să te implici în viața copilului, că nu e o soluție nici meditația, să știți. Deci, asta îmi spuneți că școala se face la școală și... Eu așa zic, că se face la școală. Peste tot. Acum, ar mai fi și excepții. Nu știu, dar în principiu, sincer, în principiu, că eu ați văzut școala, câtă sinceritate. Școala se face la școală, să știți. Și eu nu cred că copiii vin stresați sau pleacă stresați de la școală. Am stat de vorbă și aici, am avut psihologi, am avut psihiatri care spun că au un număr foarte mare de copii stresați de școală. De copii au fost cazuri loviți de cadre didactice la școală. Acum lucrul ăsta din ce în ce mai rar. Nu e vorba ani, de... Dacă stăm să dăm un search aici, găsim poate și săptămâna trecută. Adică cumva nu eradicăm boala asta. Nu, cu, dar oricum sunt excepții, să știți. Sunt excepții. Sau uite, sunt avem excepții. Cazuri. Dacă se mai întâmplă, eu știu că a fost un profesor la Scoarța. La catedră, știi și dumneavoastră ce m-am văzut spun, și prin presă, nu știu, nu întâmplător nume, nu cunosc vorbim, și persoana există. Respectivă, nu mi s-a părut a fi, dar dacă omul a avut probleme, s-a dus singur, s-a internat în spital, acum deci, n-a fiecare... Deci nu discutăm un caz nu aparte, ce rezervă ziua că de sunt mâine. Probleme ca peste dar tot. Sunt cazuri izolate, sunt excepții. Da. Nu sunt lucruri care se întâmplă zilnic. Bun, acum în Consiliul Județean, pentru că, bineînțeles, de multă vreme sunt și consilier județean. A început școala, am avut-o și pe doamna inspectoră Mrejeru și a zis că în condiții relativ bune, cam toate au avut autorizații de funcționare și spune dumneavoastră că încearcă tot posibilul ca în mandatul pe care îl ocupă să facă în așa fel încât mulți copii să fie, exact ce am vorbit noi în prima parte a emisiunii, de dimineață la școală. Să vadă, să vorbească cu conducerea primăriei și să încerce să identifice spații, locații, ca să nu mai vină copiii la ora 20 de la școală. Dumneavoastră spuneați că este un randament, acum sunt alții care spuneam, spun că dar sunt, se sunt colegile dă mari, un randament la ora 20, unii se pun în pat să se culce. Sunt școlile mari din Târgu Jiu, unde nu cred că găsești, n-ai cum să poți să-i duci pe toți într-un singur și schimb. Și nu puteți spune nici așa, dacă am făcut noi așa școala, las că fac dar și... Dar nu, e normal, ar fi ideal să se întâmple... Să se întâmple ce vrea doamna inspector general, dar eu cred că se întâmplă doar într-o singură, cu o singură condiție, să nu se mai nască copii în România, știți? Dacă guvernul nu încurajează familiile să-și dorească copii, într-adevăr, în 10 ani de zile, s-ar putea să ne trezim și în Târgu Jiu cu școlile într-un singur schimb. Pentru că vreau să vă spun că în școlile din 9 mai, școala 11, școala 12, cred că sunt într-un singur schimb. Sau oricum nu, au puține... Vă spun la Constantin Brâncu, sunt două. Sunt două schimburi, dar sunt puține clase, sunt schimbul 2, după amiază. Eu știu de la... Cred că la școala 11 sunt într-un singur schimb. Că cele mai multe și au încet, două încet, schimburi. Încet, încet vor rămâne școlile din centru, unde vor fi... Unde sunt și foarte mulți copii, părinții, școlile sunt foarte bune, părinții vor să-și ducă copiii acolo și atunci n-ai ce face. Ce variantă ar fi să nu mai fie ocupată, cum spuneați dumneavoastră, de cele de copii de la mediul rural? Adică ce nu au școlile alea? Sau, nu au grădinițe de cronan prelungit. Deci eu m-am spus-o și o să o spun de câte ori mă întrebați. Păi da, vorbim de grădini. Pentru că părinții școli... nu pot. La Drăguțești, spre exemplu, sunt 7 km până în Târgu Jiu de la școala din Drăguțești, nu? Care... Ah. Unde ar putea foarte bine părinții să facă naveta la Târgu Jiu. Da? La Arcani, m-am mai spus odată ori, la Lelești, la Stănești, la Turcinești chiar. Nu? Ar putea părinții să facă naveta la Târgu Jiu, lucrează în Târgu Jiu. Mai e o tară să nu-și mai aducă și copiii la grădinițele program prelungit. Cadrele dacă... didactice și ne spuneți dumneavoastră acum, a fost inspector general. Ce se întâmplă de ce liceele din mediul rural... trecem acolo la licee, sunt copii care nu iau bacul sau proporția este înfiorător de mare a celor care pică bacul. Ce fac profesorii respectivi? Am auzit primarii care spuneau că nu mai sunt de acord să mai participe. Nu, ți-a auzit un singur primar, nu primari. Ți-a auzit un singur primar care s-a zbătut și nu aș vrea să-i dau nume că suntem și prieteni. Nu, respect, eu la care mă gândesc nici nu e din Gorj. A, nu e din Gorj. Nu e din Gorj, respect, da. Respect munca, respect... E dintr-o comună, da, alăturată nouă. Au cât s-a chinuit domnul primar să înființeze liceul. Și l-am ajutat să înființăm al 34 la liceu, cred că din județul Gorj. Dar ce fel de cadre didactice merg acolo? Asta vă întreb. Cum e cu titularizarea? Cu notele adică, de acolo? Nu știu, eu zic că nu e vorba de cadre didactice. Oamenii își fac corele,
predau la fel ca și în școala, în Colegiul Național Dr. Vladimirescu, se fac orele, dar contează foarte mult și copiii cu care lucrezi, din ce familii provin copiii respectivi și interesul pe care părinții îl au față de școală. Deci ceea ce face devină. Copilul. Nu-i devine copilul, dar nu poate să fie devine numai profesorul. Profesorul a venit la școală și a făcut ora, a transmis cunoștințele copilului, dar dacă copilul de acasă vine cu lecția neînvățată și astăzi și mâine și poimâine, iar tu nici măcar nu ai cu cine să discuți. Copilul stă cu vecinii în cel mai fericit caz. Deci nici măcar cu părinții. Părinții sunt plecați la muncă în străinătate, bunicii sunt depășiți de evenimente și așa mai departe. Sunt tot felul de probleme de genul ăsta, să știți, în mediul rural. Chiar și în mediul urban. Sunt și aici licee, colegiile tehnice sau liceele tehnice, unde sunt cam aceleași probleme ca în mediul rural. Despre școlile... Adică familia nu se implică deloc în activitatea educațională a copilului. Dar hai să vedem dacă este un fenomen, hai să vedem și de ce oare. Faptul că ei au gadget-uri, că au informația la îndemână, nu mă mai întreabă pe mine ca părinte și șoia de aici... Păi, dar nu sau... folosește, știți cum aici doar face activitate vizuală. Deci nu face activitate intelectuală, nu citește. Vizualizează. Când te uiți la televizor, rămâi cu mare lucru. Când citești o carte... Acum, ai făcut efort intelectual și ai rămas cu ceva din cartea respectivă. Cam asta e diferența între aceste gadget-uri și bibliotecă. Cred că știți eu la fel de bine ca și mine că sunt foarte multe teste online acum care explică foarte bine lecția și mulți părinți au cumpărat pentru copiilor fel de fel de capitole de astea, să zic așa, online. Cei mari deja se documentează și acum numai dacă nu vrei, nu găsești ceva pentru portofoliul tău, că acum stimați spectatori să le spun că se dau teme și la religie și la istorie. Eu n-am primit în viața mea temă la istorie. Da? Acum da, se dau temă. Nu erau... Copiii cercetează... Da. Atunci era ca o lecturare. Istoria păi, cred că și acolo la fel nu o ne-a să fie, nimeni nu? Nici la film, poate ne documentam singuri, dar acum se dau teme la absolut toată materiile, și geografie, și civică, și ce-o mai fi. Da, apropo de poveștile astea cu lecțiile online și cu calupuri de lecții pe internet, am avut o surpriză anul trecut, cred, la clasă. Vă uitați la ele? Nu mă uit la ele, nu, dar nu știam că există sau nu mă interesau și fetiță în clasa 7-a, 6-a, ceva de genul ăsta. Și făcea tema foarte bine, chiar m-am uitat pe temă și era foarte bine. Temă extraordinar. Și am scos-o la tablă. Și am dat aceeași problemă pe care am avut-o la temă. Colegul din clasă a zis că el n-a știut să facă problema respectivă și m-am văzut cine a făcut-o. Eu am făcut-o. Nu s-a gândit că o scos la tablă să rezolve și problema. Și ce n-a știut? Nu. Că o copiase, vreau să spuneți. Da. Da. Iar eu am înțeles după aia. Da, nu vorbim de... De ce nu? Or fi și cazuri izolate, dar da. Sunt capitole care îți explică tema, după care îți dă testul. Îl iei sau nu îl iei? Acum știți, trebuie să depui un efort intelectual acolo. Da, iar tinerii noștri sunt mai mult majoritatea interesați de alte site-uri de socializare, de alte lucruri care le găsesc mai ușor pe internet, în ideea de a imita cât mai devreme adulții. Da, asta a fost dintotdeauna. Da, și acum... Ce, noi când eram mici nu făceam la fel? Păi normal că făceam și ne imitam părinții așa, și făceam așa și mai noi. Departe. Dar, vedeți, acum nu realizează că totuși nu poți, dacă nu te pune efort intelectual, nu ai de unde să știi. Dacă nu citești, nu poți să te uiți, să privești și să înveți. E iar mai greu. Nu știu cât mai avem din această emisiune, foarte puțin, vreo 2 minute. Spuneți-mi ce nu vă place din tot cu ce a venit acest an în legea învățământului, că vă întrebasem puțin mai devreme, ce nu este așa pe placul dumneavoastră? Nu neapărat. Eu v-am spus, mă așteptam ca în legile educației, în legile noi ale educației, intrând în învățământul pentru cei mici, obligatoriu, în special pentru cei mici, să fie prins în lege ca învățământul preșcolar și învățământul primar, copiii să primească la școală masă caldă sau, mă rog, să poată ajunge ca copiii cu probleme deosebite sau care provin din familii cu probleme deosebite să primească la școală inclusiv haine, rechizite și așa mai departe. Dar e bună clasa asta 0? Nu v-am întrebat niciodată. Păi nu fie bună. De ce nu ar fi fost mai bine să-i fi lăsat cum au fost mereu copiii de vârsta aceea la grădiniță și să-și facă programa școlară la grădiniță? Nu știu dacă n-a fost prea de vreme să-i prea în mult, școli să poate să meargă și la grupul sanitar cu un elev de clasa 8. Nu știu, întreb și eu. Nu știu dacă... Eu zic că a fost foarte bun
că au dus copiii în învățământul primar, în clasa pregătitoare. Nu sunt diferențe prea mari între programa de la grupa pregătitoare, cum îi ziceam înainte. Sau și clasa întâi, că se repetă, practic. Da. Practic, tot așa se continuă joaca de la grădiniță, dar în joacă învață și lucruri care le vor fi utile în clasa întâi. Domnule Ișvan, eu vă mulțumesc mult că ați stat alături de noi, de cei care ne-au ascultat și ne-au privit în acest moment. Și da, să sperăm că va fi o școală fizic, așa vom merge la ea cum a fost și până acum, că vor fi bani și de căldură și de curent și că vom traversa vremuri mai bune, nu așa tulburi. Vă spun tuturor o seară frumoasă. La revedere!